Am vorbit despre Facebook Ads și despre Google Ads în episoadele anterioare, dar dacă ar trebui să aleg o platformă pentru afacerea mea, spune-mi ce să aleg. La fel ca și Florin, ai niște întrebări foarte simple, a căror răspunsuri sunt extrem de complicate. Ideea este în felul următor. Știi la fel de bine ca mine și ca și Florin că primim această întrebare aproape în fiecare zi. Problema este de două tipuri. Primul tip este că oamenii nu au buget decât de o singură campanie și atunci noi trebuie să-i sfătuim în așa fel încât ei să aibă return-ul maxim din investiția într-o anumită platformă sau au buget suficient, dar nu sunt convinși că produsele lor funcționează ca promovare pe ambele campanii. Hai să le luăm pe rând și să-ți răspund la întrebare. Dacă magazinul tău online sau magazinul tău de servicii vinde sau oferă servicii de tipul generic, care sunt cunoscute de publicul țintă, servicii pentru care, sau produse pentru care nu mai este nevoie de acel awareness, adică nu mai trebuie educată piața, răspunsul îl știi și tu, îl știe toată lumea, este Google Ads, pentru că omul intră pe Google și caută produsul respectiv. Hai să-ți dau două exemple clasice pe care le dau la toată lumea. Cauciucuri de vară, da? Nu vei fi convins niciodată de o reclamă pe Facebook care îți arată niște cauciucuri de vară sau acea reclamă nu va stârni în tine o nevoie. Că tu știi că ai nevoie de cauciucuri de iarnă, că ai o mașină și ești în noiembrie, vine iarna, ai nevoie de cauciucuri. Deci, în principiu, pentru asta se alege Google. Pentru Facebook, produsele care se pretează sau serviciile care se pretează sunt cele care au nevoie, prin care tu vrei să educi puțin piața. Tu știi bine că eu am un magazin online, agenția din care facem cu toții parte m-a ajutat cu el. Produsele mele sunt produse premium de îngrijire a unghiilor, a unui brand care nu era prezent în România. Produsele fiind premium, ele sunt și scumpe și atunci te întreb de ce să dai 100 de ron pe un produs de îngrijire a unghiilor când îți găsești unul cu 20 de ron sau cu 15 ron în magazinele marilor retaileri. Și atunci, din ce mi-aduc aminte, poate mă ajuți tu, cred că vreo 2-3 ani am făcut și Facebook pentru educare și acum sunt numai pe Google. Da, așa e. Așa este. Da. Deci, în principiu, ca să îți răspund la prima întrebare, dacă produsul sau serviciul tău este unul foarte cunoscut, azi vorbim de servicii de curățenie sau cauciucuri de iarnă, cum am zis eu, sau electrocasnice, televizoare, frigidere, Google, în mod evident. Nu intrăm în dezbaterea legată de cost pe click. Competiția a vorbit în alte clipuri, dar la nivel conceptual cam asta este ideea. E neapărat necesar să alegem între Facebook și Google Ads? Nu. Știi la fel de bine ca mine și așa cum am spus și la început, canalele sunt complementare. Problema este dacă nu ai buget decât de unul, ce alegi? Și răspunsul l-am dat mai devreme, dar de exemplu știi foarte bine că avem un client potent ca buget care folosește ambele platforme, buget în jur de 35-40 de mii de euro pe lună. 35-40 de mii și se completează extrem de bine ambele platforme pentru că remarketing, diverse tipuri de public țintă la care face appeal și așa mai departe. Deci răspunsul este clar, nu se exclud și recomandarea este de strategie omnichannel, așa cum ați spus și voi în clipurile anterioare, ca să poți să ai o acoperire bună și să îți genereze un profit ok și există și bugetul, în mod clar răspunsul este da, omnichannel, toate platformele. Deci nu alegi decât în cazul în care ești nevoit. Poți să-mi spui niște categorii de servicii și produse pentru care s-ar preta cel mai bine Google Ads dacă nu avem buget de ambele platforme, de Meta și de Google Ads? Da, sigur că da. Așa cum am spus și anterior, Google se alege în momentul în care produsul este cunoscut publicului și atunci, la nivel de produse, tot ce înseamnă electrocasnice de larg consum, frigidere, mașini de spălat și așa mai departe și putem merge până la calculatoare, laptopuri, care intră de fapt în categoria de tehnologie, smartphone-uri și așa mai departe, produse de îngrijire personală, pentru că și acelea sunt, nu trebuie să-ți spună nimeni că ai nevoie de săpun sau de gel de duș, produse alimentare, în mod evident, dacă ai un magazin specializat în zona asta și vinzi produse alimentare,
lucrurile ar trebui să fie ok pe partea de Google, cu mențiunea că trebuie să ai un preț competitiv, un buget pe măsură și așa mai departe, dar nu ăsta este subiectul acestui video. Și la nivel de servicii, reparații auto, firme de curățenie, servicii de contabilitate sau financiare, că toți suntem în zona declarației unice. Foarte bine mergeau niște ad-uri cu niște reclame Google cu ajutor completare de declarație unică și așa mai departe. Știm că au fost căutări în zona aia, servicii de beauty, servicii de curierat și tot ce vă poate trece prin minte la zona asta de demand fulfillment. Că nu am apucat să fac mențiunea, Google înseamnă eminamente demand fulfillment, din englezescu, adică traducerea în română a englezescului, satisfacere a cererii. Cererea este acolo, ea există deja, tu trebuie să vii în întâmpinarea ei, nu trebuie să o creezi. Da. Și pentru că tot ne-ai dat niște sfaturi foarte bune legate de Google Ads și Facebook Ads, zi-mi părerea ta despre Facebook, produsele care ar merge acolo sau serviciile din zona respectivă. Cum vezi promovarea dacă ai bani numai de un canal și e sfătuit să faci Facebook? Care ar fi abordarea ta? Da, aici depinde foarte mult și de tipul de afacere, dacă este pe servicii, ce servicii oferă, unde le oferă sau dacă e de e-commerce mai concret ce produse oferă utilizatorilor. Avantajul principal pe Facebook este că poți să crești notorietatea afacerii și poți să crești încrederea oamenilor, ceea ce pe Google este puțin greu. Pe Facebook lumea consumă conținut în general și este foarte ușor să transmiți o informație legată de cum le poate schimba viața produsul sau serviciul pe care tu l-ai de oferit. Da, corect, foarte adevărat. Deci exact cum spuneam și eu, Google e demand fulfillment, Facebook este la pol opus, demand generation. Există produsul, cineva are produsul sau serviciul, dar nimeni nu știe de el, publicul ăla nu știe de el. Ne poți da câteva exemple de produse și servicii din care s-ar preta eminamente pentru promovarea de Facebook Ads, un canal de primă instanță? Da, am un exemplu care îmi vine în minte pentru că am discutat chiar recent cu o prietenă și e vorba de un aspirator smart cu o cameră video Nice. pe care poți să-l folosești să-ți urmărești cățelul, pentru că la asta îl folosea, sau dacă ai un copil mic și l-ai lăsat puțin singur acasă, poți să folosești automat un singur produs să acoperi mai multe nevoi pe care le ai. Și nu e genul de produs de care să știi că există. Clar. Și să știi cum te poate ajuta și automat prin rețelele de social media poți să livrezi informația respectivă. Super, super fain exemplu. Îți mai vin și alte produse în minte? Că vorbim ulterior de servicii. Ok. În principiu sunt produse la care e nevoie de mai multă convingere, ar fi suplimente nutritive, inovative, echipamente de monitorizare medicală. Corect, că toată nebunia asta cu AI-ul, cu prevenția, cu da, știu la ce te referi. Da. Corect. Și cred că și tehnologiile inovative intră aici, nu? Da, Astea tot felul de SaaS-uri, imprimante, Corect. care îți pot ușura munca de zi cu zi. AI și așa mai departe. Da. Și la nivel de servicii, Leo? La nivel de servicii ar fi coaching, pe partea financiară, pe partea de sănătate, fitness, planuri alimentare și așa mai departe, cam tot ce ține de zona asta. Ar fi și partea de turism, unde poți să le arăți oamenilor destinații exotice, de exemplu, care le pot atrage atenția, sau pur și simplu experiențe din zona în care ei locuiesc și de care pot să profite. Da, corect, așa este, pentru că, de exemplu, sunt sigur că se caută pe Google pachete de turism clasice, călătorie în Italia sau Casa Interna, dar când vorbești de Tanzania sau Bali sau așa, probabil că este mult mai, sau nici nu știi că se poate ajunge în anumite locuri și trebuie să facă informare. Acum ești modest, dar tu și Florin m-ați ajutat pe mine și pe un alt colaborator de-a meu să aducem pe piața din România și să promovăm de fapt piața nouă un supliment alimentar care este foarte, foarte bun pentru o mare varietate de patologii și într-adevăr nu știa nimeni de el și acum brandul este relativ cunoscut, așa că
această promovare prin Facebook pentru partea de demand generation s-a dovedit a fi foarte bună. Deci da, exact cum spuneai, toate tipurile astea de noi lucruri care se întâmplă pe parte de AI, de nutriție, de coaching pot ajuta foarte mult oamenii, cu condiția ca oamenii să știe de ele. Dă-mi un sfat tehnic, că voi sunteți super ancorați în platforme. Cum poți să-ți dai seama rapid dacă cuvântul cheie, produsul, serviciul tău se pretează la Google sau la Facebook? Da, înainte de a stabili care e platforma corectă cu care să începem, dacă bugetul este limitat și nu ne permite să avem o strategie multichannel, este să intrăm în Keyword Planner și să vedem care ar fi cuvintele cheie relevante pentru serviciul sau produsul pe care îl avem de oferit, să le structurăm, să le introducem în Keyword Planner și să vedem care sunt volumele de căutare ca să ne dăm seama dacă există deja cerere pentru serviciul sau produsul respectiv sau trebuie să facem awareness, să educăm piața și apoi să vedem dacă putem crea această cerere sau nu. Ok, deci în momentul în care ai volume și ele apar în Google și sunt livrate ca atare, adică uite-te, ai un număr, înseamnă că ai putea să te duci spre Google Ads dacă bugetul nu-ți permite. Nu cam asta este ideea. Da, așa e. Putem să vedem un estimat de volum de căutare lunare, anuale și urmărim și evoluția căutărilor. Vedem dacă cererea este în creștere sau în scădere. Mai bine zis, interesul oamenilor, pentru că numărul de căutări de fapt reprezintă interesul oamenilor față de un anumit subiect. Corect. Te uiți și la sezonalitate sau nu are relevanță? Este importantă și sezonalitatea. Nu avem date foarte clare legate de sezonalitate. Putem vedea cât de interesați sunt oamenii într-adevăr de serviciile respective, dar asta nu înseamnă că nu ar trebui să ne afișăm neapărat în perioadele în care nu există un volum mare de tranzacții pe nișa respectivă, pentru că oamenii poate se documentează într-o anumită perioadă și își iau deciziile pentru mai târziu, când au nevoie să facă o anumită achiziție. Sfatul tău este că aceste campanii ar trebui să ruleze continuu, așa-i? Da, ar trebui să ruleze continuu și pentru a avea date să se optimizeze, dar și în funcție de nișă contează foarte mult să fim prezenți mereu, pentru că procesul decizional poate fi un pic mai lung pentru clienți. Indiferent că e vorba de Google sau de Facebook? Da, indiferent că este vorba de Google sau de Facebook. Bun. Mersi foarte mult, Leo. Deci, în concluzie, știe lumea de produs Google, nu știe lumea de produs Facebook. Foarte simplist, nu? Cam asta ar fi ideea. Da, asta ar fi ideea principală. Bun. Perfect. Atunci, vă mulțumim foarte mult. Rețineți aspectul ăsta. Dacă nu vă puteți hotărî Google sau Facebook, contactați-ne și vă vom da noi sfaturile cele mai bune, sau cel puțin așa credem. Mulțumim foarte mult, pe data viitoare, mersi Leo. Mersi Ovidiu.